Dacă artisticul poate să tragă un semn de viață și de alarmă în același timp, siturilor istorice și cu atât mai mult, dacă artisticul astăzi a reușit să poată să pună fețele dumneavoastră luminate alături și la aceeași masă, dați-mi voie să vă mulțumesc tuturor pe rând și să vă spunem că mai mare bucurie nu există. Dacă de la domnul prefect până la primar, până la fiecare în demnitățile și funcțiile dumneavoastră, dacă astăzi Târgu Neamț găzduiește o întâlnire a celor din Sebeș, din Ardud, e mare lucru. Și dacă astăzi am putea să spunem că vom întinde niște brațe mari, atunci vi se datorează pentru că ați înțeles demersul nostru. Șavelan, rogul, așa cum ne este dat în învățătura noastră, zile preceptele noastre. Învață de la apă să ai statornic drum. Învață de la flăcări că toate-s numai scrum. Învață de la umbră să treci și să veghezi. Învață de la stâncă cum neclintit să crezi. Învață de la soare cum trebuie să apui. Învață de la piatră cât trebuie să spui. Învață de la vânt și adie pe poteci cum trebuie prin lume de liniștit să treci. Învață de la toate că toate sunt surori. Cum treci frumos prin viață, cum poți frumos să mori. Învață de la vierme că nimeni nu-i uitat. Învață de la nufăr să fii mereu curat. Învață de la flăcări ce avem de ars în noi. Învață de la ape să nu dai înapoi. Învață de la umbră să fii smerit ca ea. Învață de la stâncă să înduri furtuna grea. Învață de la soare că vremea e să-ți cunoști. Învață de la stele că în cer sunt multe oști. Învață de la greier când singur ești să cânți. Învață de la lună să nu te înspăimânți. Învață de la vulturi când umerii ți-s grei și du-te la furnică să vezi povara ei. Învață de la floare să fii gingaș ca ea. Învață de la miel să ai blândețea sa. Învață de la păsări să fii mereu în zbor. Învață de la toate că totul e trecător. Ia seama, fiu al jertfei, prin lumea în care treci, să înveți din tot ce pierde cum să trăiești în veci. Acum însă noi, astăzi, dați-ne voie să vă introducem în cercul nostru și, dincolo de funcție, am să vă rog ca omul din dumneavoastră să purtească niște bută, o învățătură pe care am să o repet astăzi într-un timp foarte scurt. Pentru noi, cavalerii, și pentru cine nu a fost să îngăduiți, pentru că sunt cu astăzi noi. Rog-te, dă-mi un spate. Pentru noi, cavalerii,
nu rămâne decât o simplă bucată de metal în momentul în care nu este înnobilată. Pentru noi, cavaleri, atâta vreme cât nu reprezintă familia, cât nu reprezintă vecinul, cât nu reprezintă prietenii, cât nu reprezintă orașul, nu înseamnă nimic. E o simplă bucată de metal pe care o poți făuri oricând, oriunde. Dar în clipa în care apare credința, în clipa în care îmi iubesc pe cel de aproape, atunci capăt o altă dimensiune. Și pentru asta, Părinte, dați-mi voi. Am o rugăciune ce vine tot mai de peste mări și țări, cum se spune în poveste. Tot mai din Australia. Este scrisă de un părinte și transmisă festivalului nostru. Aici, la Târgu Neamț. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, Cel care ai venit în lume și ne mântuiești pe toți cu sufletele pline de evlavie, ție astfel ne rugăm. Îndură-te, Doamne, de țara noastră și de poporul nostru și ajută-ne să găsim în sfârșit calea cea dreaptă. Coboară Duhul Tău, Cel Mângâietor, și ne curăță în rădăcinarea și întoarce-ne blândețea și frica de Tine, Doamne. Luminează, Doamne, mințele celor care, din pricina amărăciunilor și umilințelor, nu văd calea cea dreaptă. Încălzește, Doamne, inimile celor care, învrăjbiți de diavol, au uitat să-și iubească aproapele și să ierte vrăjmașii. Sădește, Doamne, în sufletele noastre mândria muncii cinstite și bucuria de a ne posini pâinea și cu sudoarea frunții. Slobozește-ne, Doamne, în jurul minciunii, al urii și al pismei și egoismului. Învață-ne, Doamne, să ne răbdăm unii pe alții, așa cum Tu ne rabzi pe noi toți. Stinge pofta celor care pentru binele lor își asupresc semnele. Încălzește-ne, Doamne, inimile, tămăduiește-ne rănile și îmbrățișează-ne în nețărmurita Ta dragoste. Odihnește-ne, Dumnezeule, sufletele celor care și-au dat bunul cel mai de preț pentru credință și dreptate. Iar dacă astăzi sufletele noastre se vor împreuna pentru a reedita acea perioadă în care cinstea, curajul, forța, înțelepciunea, chiar și frumusețea s-au întâlnit, dați-ne voie împreună să refacem salutul nostru. Mâna dreaptă, o să vă rog să o puneți la inimă. Rog-vă, faceți și dumneavoastră acest exercițiu. Nu pățiți nimic dacă o faceți, să știți. Adunați acolo, doamnelor, domnilor, lucruri pe care poate au trecut și nu au fost împlinite. Adunați acolo sentimente frumoase și unele poate nu atât de frumoase. Și întindeți mâna și lăsați să zboare. Puneți mâna la gura dumneavoastră și adunați acolo toate cuvintele spuse și nespuse. Puteți că nu pățește nimic mustața. Puneți acolo și adunați minciunile. Adunați adevărurile. Cuvintele spuse și nespuse. Adunați cuvintele de dragoste. N-au loc. Palma dumneavoastră e mare. Și lăsați să zboare. Puneți mâna la creștetul dumneavoastră. E un exercițiu. Dar credeți-mă că vă aduce bine. Și adunați acolo proiectele și toate gândurile trecute și netrecute. Și lăsați-le să zboare. Și ultimul lucru pe care vă rog să-l faceți, puneți mâna la inimă și puneți toată dragostea pentru Târgu Neamț, pentru județul Neamț, pentru Sereș, pentru Ardut și pentru România. Strângeți acolo. O viață avem în momentul. O singură viață. Adunați-o în palmă dumneavoastră și lăsați-o să zboare. Haideți, Părinte. Mâna dreaptă. Da. Excelență. Haideți. Haideți, că avem nevoie. Forța armată, da? Haideți, puțin mai repede, că o să întâmplă nimic. Nu arde nimic armat. Nu arde nimic. Nu arde nimic.
domnilor, dacă clipurile v-au pus în fruntea noastră și dacă oamenii au decis să fiți în fruntea noastră, este pentru că o meritați. Sau pentru că ați făcut să o meritați. Dacă veți face ca lucrurile să fie la fel de bune și să crească, este tot meritul dumneavoastră. Iar noi, toți ceilalți, așteptăm. Cu permisiunea dumneavoastră, am să îmi permit să iau loc. Mulțumesc. Domnule prefect, domnilor parlamentari, doamnelor și domnilor consilieri județeni, doamna vicepreședintă a Consiliului Județean, domnule vicepreședinte, doamnelor și domnilor consilieri locali, domnule viceprimar, iată că astăzi, de fapt de ieri, orașul nostru este în sărbătoare, așa cum ne-am obișnuit. În fiecare an, la începutul lunii iulie, sărbătorim zilele cetății. Cetatea neamțului care cu toții ne mândrim, atât la nivel local cât și la nivel național. Iar astăzi, cu ajutorul unor prieteni adevărați, reușim să deschidem a doua ediție a Festivalului Medieval Cetatea Neamțului și țin pe această cale să mulțumesc tuturor celor care s-au implicat pentru a avea loc acest eveniment. La Casa Culturii, reprezentante mari ai culturii românești, începând de la europarlamentarul Mircea Diaconu până la domnul profesor dr. Ioan Opriș, chiar și astăzi, la această oră, se desfășoară conferința faza a doua, să-i spunem. Iar noi, cu toții aici, în această sală a Consiliului Județean, am ținut foarte mult să fim împreună și să deschidem a doua ediție a Festivalului Medieval Cetatea Neamțului. Țin să salut prezența domnului primar a municipiului Sebeș, care, începând de astăzi, este înfrățit cu orașul nostru. Țin să salut prezența domnului administrator public a orașului Arduc, care s-a înfrățit cu orașul nostru anul trecut. Bineînțeles, Părintele Filip, care este un promotor și un om de mare ajutor pentru noi din Târgu Neamț. Dumnealui, începând de anul trecut, a preluat și acei străjeri ai cetății care vedeți în partea dreaptă și mulțumesc că această carte. Pentru că, așa cum spuneam, am avut sprijin din partea Consiliului Județean. Am să o rog pe doamna vicepreședintă a Consiliului Județean să ne spună câteva cuvinte. Domnule prefect, îmi cer scuze, dar am dorit să-i dau cuvântul unei, fiind și femeie, după care dumneavoastră Mulțumesc foarte mult, domnule primar. Mulțumesc pentru invitație. Am răspuns cu mare drag să particip astăzi la deschiderea oficială a acestui mare festival. Un festival de renume, un festival care îmi doresc să duceți tradiția mai departe an de an. Așa după cum bine știți, sunt o susținătoare consecventă a tot ceea ce înseamnă cultura, arta populară, portul popular și nu-mi rămâne decât să vă asigur de tot sprijinul meu. Mai mult decât atât, în calitatea pe care o am de vicepreședinte a Consiliului Județean, vă rog să aveți încredere și bazați-vă pe tot sprijinul meu. În mod special doresc să vă felicit pe dumneavoastră pentru că ați dat viața acestui festival, dar nu în ultimul rând echipei manageriale, echipei de consilieri locali din Târgu Neamț, care a făcut posibil să se realizeze acest eveniment. Un eveniment destul de greu de realizat, dar cu perseverența și tenacitatea și managementul de care ați dat dovadă, vă felicit, vă apreciez și vă stimez. Mult succes lucrărilor, mult succes acestui festival și la cât mai multe ediții mai departe. Vă mulțumesc! Și am văzut că în sală avem mai mulți consilieri prezenți. Țin să vă mulțumesc
dar în același timp țin să vă asigur că în cel mai scurt timp, prin Fundația Ocreanu, vom veni să cerem ajutorul dumneavoastră, că deja doamnele din cadrul Fundației s-au hotărât să organizeze pentru prima dată anul acesta un festival dedicat zilelor creangă. Așa că vom păși în Consiliul Județean cât de repede posibil. Domnule Prefect. Stimate domnule primar, domnilor primari, domnilor viceprimari, stimați deputați, stimați senatori, stimați consilieri locali, stimați consilieri județeni, stimați conducători ai serviciilor publice de concentrare. Vă mulțumesc tuturor că astăzi am reușit să ne-am adunat energiile astăzi la Târgu Neamț, doar prin simpla enumerare a salutului de debut al discursului, micului meu discurs, vă asigur. Ne dăm seama ce energia adună această manifestare la Târgu Neamț. Vorbim aici de un lucru de bine, un lucru care pune pe hartă un monument important pentru Târgu Neamț, pentru județul Neamț, pentru Moldova și pentru România. Ieri, nu întâmplător, și îl felicit pe domnul primar pentru că a găsit resursa să organizeze această conferință națională pe teme de patrimoniu în prezența marelui actor Mircea Diaconu, europarlamentarul de astăzi, vicepreședintele Comisiei de Cultură și Patrimoniu din cadrul Parlamentului European. Am avut ocazia să dezbatem ce înseamnă să valorificăm oportunitățile create de prezența în orașe, în sate, în comune, a unor monumente de talia celui de la noi, de la Târgu Neamț, vorbim de Cetatea Neamț. Și am parcurs împreună cu oameni de calibru din cadrul Uniunii Europene, instituțiile europene, de la reprezentanța Guvernului României, de la Ministerul Culturii, să învățăm să ne fructificăm patrimoniul. Să vedem că o dezvoltare durabilă a oricărei comunități este indisolubil legată de valorificarea celor care în trecut ne-au făcut să fim ce suntem astăzi. Eu sunt convins că doar la a doua ediție, fiind orașul Târgu Neamț, această manifestare va căpăta amploare. Pe surse, se spune că tot pe surse vorbim zilele astea, că toate locurile de cazare în zona orașului Târgu Neamț sunt ocupate. Și asta înseamnă că am creat un magnet, un eveniment, un happening în limbajul corporatist, care pune pe hartă nu doar orașul Târgu Neamț, cât și județul Neamț. De asta, în calitatea mea de prefect, de reprezentant al Guvernului Teritoriului, îl asigur pe domnul primar, în primul rând, că voi respecta o promisiune mai veche, aceea de a aduce monumentele acolo unde le este locul, exact în curtea comunităților locale, pe toate căile legale posibile, că voi fi alături cu toți reprezentanții instituțiilor de concentrate în efortul comun de a accesa fonduri în porul 2014-2020 cu o componentă foarte importantă pe economie socială și de componenta de patrimoniu. Și indiferent de vremelnicia funcțiilor pe care o vom ocupa, că ne vom ocupa în primul și în primul rând de bunăstarea și binefacerea acelor proiecte, de a aduce inteligența în cadrul echipelor care vor implementa aceste proiecte pentru patrimoniu și pentru bunăstarea orașului Târgu Neamț și a județului Neamț. Vă mulțumesc mult și succes la toate manifestările care le sunt. Mulțumesc, domnule prefect. Am să dau cuvântul domnului primar al municipiului înainte de a semna protocolul. Dați-mi voie să stau în picioare pentru că este prima întâlnire cu dumneavoastră. Domnule prefect, domnule primar, preacucernice părinte, domnilor parlamentari, distinse oficialități și personalități, este o onoare pentru noi, pentru cei de la SEBE, să fim astăzi prezenți aici la Târgu Neamț, pentru a fi alături de dumneavoastră la manifestările care au, dar și pentru a însemna, pentru a începe o colaborare pe o durată cât mai lungă. Vreau să vă spun că prezența noastră aici se datorează unor scurte colaborări care au început într-un timp foarte scurt, dar care dorim să le finalizăm astăzi.
Pentru cei care ați votat, care ați fost de acord cu înfrățirea Târgului Neamț cu Sebeșul, pentru ceilalți care poate ați auzit sau n-ați auzit despre Sebeș, vreau să vă spun că localitatea noastră este situată în centrul județului Alba, are un număr de 32.000 de locuitori. Este o localitate în care la ora actuală duce lipsă de forță de muncă datorită investițiilor majore care există. Avem peste 1400 de agenți economici de diferite mărimi, iar 30-35% din forța de muncă nu este din Sebeș, este din localitățile din împrejur, pe orașul de 30-50 de kilometri. Cu siguranță că prezența dumneavoastră aici, din toate domeniile de activitate, din diferite instituții ale statului, demonstrează interesul pentru comunitate, interesul pentru creșterea confortului cetățeanului, iar faptul că astăzi sunteți toți aici nu poate decât să fie un lucru bun, pentru că atâta timp cât suntem în slujba cetățeanului, v-ați dat o staina politică și faceți totul pentru cetățean. Pentru acest lucru vă felicit. Vă felicit pentru că aveți un oraș frumos, pentru că sunteți implicați în viața comunității. Iar, cu siguranță că în urma acestui act care vom semna astăzi, se va deschide perspectiva unor noi colaborări. Avem probleme comune. Nu cred că există localitate în care să spună că nu avem probleme. Avem și noi, avem și dumneavoastră, au și alții, dar întrucât avem reprezentanți de la cel mai înalt nivel, sunt convins că sunt lor cunosc, iar sprijinul lor va duce în cele din urmă la creșterea confortului cetățeanului. Eu vă felicit și mă bucur că astăzi sunt aici, directorul Centrului Cultural Lucian Blaga, și sper să ne vedem cât mai repede și la Sebeș și invitația rămâne valabilă. Vă mulțumesc, vă stimați și vă Am să dau cuvântul directorului artistic acestui festival, domnul Liviu Pancu. Lucrurile au fost spuse, dar un singur lucru aș mai sublinia. Mare este satisfacția și bucuria că arta, și cu precădere arta medievală, a putut să vă pună la aceeași masă. Vă mulțumim! Domnul Liviu înșoptea că trebuie urgent să luăm măsuri pentru a aduce pe lângă cele două orașe, Sebeș și Ardud, al patrulea, și cele trei orașe, bineînțeles, și orașul nostru, al patrulea oraș, Sighișoara, și ne dorim din tot sufletul ca în cel mai scurt timp să organizăm un festival între cele patru orașe, bineînțeles, Sighișoara fiind cap de afiș, da. Domnule primar, să nu uităm de Ceabenii, da. Este vorba de un acord de asociere între cele trei orașe și, bineînțeles, un acord de parteneriat între orașul Târgu Neamț și municipiul Sebeș. Cum vă spuneam, cu orașul Ardud am semnat acest acord anul trecut. Străjeni, scutieri, de 3 ori viva! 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 Stimați invitați, dacă dintre dumneavoastră doriți să spuneți câteva cuvinte, cu mare plăcere, cu mare drag. Dacă nu, vom intra în evenimentul propriu-zis, înainte de a vă invita, după ce ieșim din sediul primăriei, la
Casa Culturii a orașului nostru, unde vom continua discuțiile, vom avea și surprize și multe alte, eu știu, discuții care cu siguranță și dumneavoastră le veți accepta. Înainte de toate vom participa la o paradă a cavalerilor și a străjerilor, începând din fața primăriei până la Biserica Domnirea Maicii Domnului. Da? Vă mulțumesc încă o dată pentru prezență. Doresc din tot sufletul să fiți alături de noi până la închiderea acestui eveniment, până duminică. Vă anunț, de fapt, și în mapele dumneavoastră aveți programul cu zilele cetății, dar vă anunț că sâmbătă seara la 21:30 vom avea un spectacol în Cetatea Neamțului și multe alte evenimente în parcul de la Moale Cetății. Mulțumesc încă o dată, vă zi bună, vă doresc! Noutatea acestei ediții 2015 e că Medievart Fest ne surprinde cu 3 orașe. Iată-le înfrățite sub acest simbol: Târgu Neamț, Ardud și Sebeș. Asta este marea noutate, cum peste Carpați și în interiorul Ardealului am putut să ne dăm mâna din locuri diferite ale țării sub acest mare simbol al medievalului. Vă așteptăm cu drag! Ați spus și la deschidere că i-ați propus domnului primar să fie și o colaborare între Sighișoara. Lucrurile deja au fost structurate și gândite și practic s-au și purtat câteva discuții, e vorba de scrisori de intenție, cu atât mai mult cu cât sunt directorul general al festivalului de la Sighișoara Medievală. Vă așteptăm!